Salutare! Sunt undeva în pădure, mai sus de Bastii, și mi-am propus să traversez tot muntele ăsta care trece de la Grenoble spre Corenc, să fac un fel de test de curaj, să merg noaptea. Drumul are vreo 8 km jumate, deci cam în 2 ore sper să-l rezolv. Mi-am lăsat bicicleta jos în la Tronș, de unde vreau să o recuperez. Ok. Este ora 10 fără un sfert. Am plecat de un sfert de oră. Hai să vedem dacă mă văd. Uite așa. Ce să zic, nu e prea creepy deocamdată. E ok, merge. Să vedem ce o să urmeze. Fără lumină e cam creepy, recunosc. E complet beznă. Am găsit un luminiș de unde se vede foarte fain orașul. Ce-mi place cel mai mult e că luna luminează așa un pic, chiar dacă nu e lună plină. Și atmosfera nu e deloc răcăroasă, bate un vânt călduț. Hop pe night mode. Sunt pe un soi de potecă care trece pe... nu știu dacă nu prea se vede. Care trece pe deasupra unei faleze. Și de aici se vede foarte fain orașul, cât și luna. Și unde cumva m-am liniștit un pic. Dacă la început aveam un pic de emoții, acum am liniștit un pic. Chiar e calm și special. Mi-ar fi plăcut să fiu cu cineva, dar și singur e bine. Că despre asta e vorba pe traseul din seara asta. Am trecut mai devreme pe lângă un refugiu și mi-a fost un pic frică, mă gândeam că poate sunt oameni pe acolo. Nu știu. Cred că mi-e mai frică de oameni, de fapt, decât de animale sălbatice sau de orice altceva. Tac. Am intrat cumva în pădure acum și e mai creepy un pic, așa că am pus faza lungă. Dacă ne apropiem de un indicator. Aha. Ia să vedem ce scrie. Col de Vans. Super. 40 de minute. Oh. Noroc că n-au făcut... Adică noroc că vorbeau și n-au făcut... Adică au făcut... Hai că o iau de la început.
Nu știu dacă ați văzut, dar tocmai am trecut pe lângă doi oameni care n-aveau lanternă, n-aveau nimic. Noroc că vorbeau, că m-aș fi speriat un pic. Ok, să vedem ce mai urmează. Cumva întâlnirea cu ei mi-a dat încredere. E interesant să te întâlnești cu oameni și să vezi cum schimbă asta toată atmosfera. Și acum drumul ăsta parcă e super sigur, doar pentru că știu că ei au trecut pe aici acum câteva momente. Acum trec printr-o zonă foarte, foarte întunecată. Luna deja nu mai ajunge aici, suntem pe partea cealaltă a muntelui. Și ce să zic, e chiar și mai frig un pic, se simte asta. Am plecat fără apă pentru că n-am găsit niciun bidonaș mic. Așa că am să iau un tic-tac. Cool. Am ajuns la o intersecție cu un drum mai lat care pare a fi accesibil pentru mașini. Și zice așa că suntem la Bergerie, la 900 de metri. Și ce căutăm noi este Col de Vans, încă jumătate de oră. Chemin de Baterie. Ok. Ok. Se aud greierii și mici animăluțe ce țopăie prin pădure. Să-i dăm drumul, nu mai e mult. Că nu văd nimica. Pentru că drumul e lat și merge la vale și e destul de plictisitor, m-am decis să alerg. E un pic mai creepy. Dacă alergi nu știi deloc ce se întâmplă în jur. Te dăm înainte. Se aud niște sunete ciudate. Dar se aud și mașinile. Mă apropii de șosea. M-am oprit din alergat pentru că era mai rău. Nu, îți induce așa o stare de frică, de parcă fugi de ceva. Așa că m-am oprit, că mai rău îmi făceam. Și am ajuns la capătul drumului și prima casă mai departe se văd niște lumini. Hop! Se vede și luna undeva în spate. A fost interesant ca experiență. Aș mai repeta-o, însă nu cred că o să o fac foarte, foarte curând. Ce să mai zic, am avut momente în care parcă eram inconștient.
În sensul că, da, parcă trăiam așa într-o stare în care îmi spuneam, ok, fă-o și pe asta, lasă-te purtat, nu o să ți se întâmple nimic. Și așa a fost. Însă nu eram 100% prezent și cum am avut însă și momente în care am depășit starea asta de un pic de nesiguranță și în care eram pur și simplu liniștit în natură, ascultând. Ok. Dacă mai trece vreun gând, I'll let you know. Pic de zoom, s'il vous plaît. Thanks. Ciao. Nu știu dacă auziți. Cred că sunt niște păsări. Sunt mai multe și își răspund. Și o bufniță. Cipală. E bine că recunosc. Aici am mai fost odată când am urcat la Fort Centenar. Să bag un pic de light. Sper că pe aici e drumul. Ce să fac? Hai pe aici. Totuși. Așa. Cu toate că o să ajung cumva pe un drumeag așa unde sunt câini încurți pe stânga și pe dreapta. O să mă latre un pic, sper să fie legați. Nu că mi-ar fi extra frică de câini, mă descurc. Undeva aici în dreapta tocmai a zburat, cred că era o bufniță. A zburat de undeva de lângă mine, din copac. M-a speriat un pic, dar bineînțeles mi-am dat seama că e doar o pasăre. E interesant și cu speriatul ăsta, până îți dai seama de fapt ce se întâmplă, până repui stăpânire pe tine, să zic așa. Sunt câteva secunde. Hai mă. Sunt câteva secunde destul de nasoale. Nu se vede foarte, foarte bine, însă așa un pic poate silueta muntelui. Pe acolo am fost eu. Am plecat de undeva din spate, de unde se văd luminile în depărtare. Și am venit așa pe curba de nivel, undeva mai sus, cam pe acolo, prin mijlocul ecranului. Am venit, tac, până aici unde sunt acum. Așa. Chateau Pilon. Încă jumătate de oră până în Coren, după spusele lor. Eu o să încerc să mă mișc mai repede. Știu niște scurtături. Și sper că în jumătate de oră să fiu în La Tronche, să-mi recuperez bicicleta. Și de acolo, în încă jumătate de oră, sunt acasă. Asta înseamnă că până în 12 sper să fiu chez moi. Am intrat din nou pe o potecuță. Noroc că știam. Un fel de scurtătură de pe drumul de cotă. Dacă știți scurtăturile. E cam așa ceva e și pe aici.
În felul ăsta evit să merg pe serpentine câțiva kilometri în plus de-a lungul drumului de mașină. Și e și mult mai plăcut, bineînțeles. Sunt în pădure. Încă un loc fain de unde se vede orașul. Îmi amintesc că ultima oară, de fapt singura dată când am urcat pe aici, m-am oprit și am mâncat aici. Era zi și se vedea foarte fain orașul. Mă gândeam așa, de ce fac toate astea, de ce am filmat, de ce o să pun pe net, probabil. Și mi-am dat seama că filmând, pe de-o parte, înregistrez trăirile și o să am o amintire peste câțiva ani și în același timp, înregistrând, vă am și pe voi, oricare ați fi voi cei care veți privi, v-am avut și pe voi lângă mine pe drumul ăsta și asta cumva m-a ajutat, parcă n-am fost chiar singur. Am trecut în liniște pe lângă casa cu câini. Din fericire, cred că erau la somn sau sunt surzi mai nou sau nu mai sunt. Așa că am scăpat și nelătrat. Asta e o biserică foarte faină și cred că și foarte veche. Am ajuns în sat, în Corenc. Și biserica e fix în mijlocul dealului. Bine, e mult spus deal, e un fel de piemont. Un deal care se prelungește din munte, un fel de poiană stânii, așa. Și biserica se află în vârful dealului, să zicem. Și de unde e o priveliște superbă atât spre Grenoble, cât și în partea cealaltă, spre nord, pe vale în sus. Iar în curte, poate o să urc până acolo, sunt niște stejari, cred, 2 sau 3 stejari, foarte, foarte vechi și deosebiți de asemenea. Și cei 2 copaci despre care vă vorbeam. Da, sunt 2. Sunt 2 copaci și o să stau și eu lângă ei un pic să privesc orașul. Tac. Hop. Și poarta către nicăieri. Este 11:30, deci a trecut o oră de când ziceam că vreau să ajung în jumătate de oră la bicicletă. Se pare că am estimat greșit coborârea. E mult mai anevoioasă decât credeam. Am ieșit din Corenc și am intrat acum în La Tronche. E bine, sunt în comuna asta e și bicicleta mea, numai că e la capătul celălalt. Și tada! Am găsit și bicicleta. Hop! Deci am ajuns. Am făcut-o și pe asta. Sunt și ciufulit. Și că jumătate de oră și
ajung și acasă să mă culc. Cucu, mersi că ați fost alături de mine și pe data viitoare.